Hei, salut! Am comandat o cameră de bord de mașină. Mi-a venit astăzi comanda. Este vorba de camera celor de la Blue Lens. O să facem unboxing și montarea ei pe mașină. Să vă prezint, nu știu dacă ați auzit sau nu despre ei. Ei fac camere dedicate pentru mărcile auto, care nu ocupă parbrizul, nu sunt cablurile trase, nu ocupă priza. Ele practic se montează în carcasa de la oglindă. Nu afectează senzorii, dacă aveți senzor de ploaie, senzor de lumini și sau alte opțiuni, se înlocuiește pur și simplu carcasa oglinzii cu această cameră. Și oferă un aspect OEM ca de fabrică, iar cablurile sunt trase și conectate direct la panoul de siguranță. Deci nu veți avea cabluri care să atârne sau priza mașinii blocată. Se conectează direct la panoul de siguranță și funcționează 24/7. Trece în modul normal cu motorul pornit și când opriți motorul trece automat în filmarea de parking, se numește. Să vă spun câteva lucruri despre ea. Așa arată cutia, de-abia ce a venit comanda. Eu am optat pentru una 4K, sunt și camere doar Full HD, însă eu am vrut 4K ca să am o rezoluție mult mai bună. Puteți face și fotografii până la 4000 megapixeli, are microfon, ea înregistrează oricând în parcare sau dacă detectează senzorul vreun șoc când este mașina parcată. Are imagine clară și noaptea, suportă card micro SD până la 128. Pornește automat camera, trece din modul parking în modul normal atunci când opriți sau porniți motorul. Are un senzor de la Sony, senzorul camerei, unghiul larg de filmare și această cameră nu are un ecran, se conectează prin Wi-Fi în aplicație direct de pe telefon, tabletă și acolo puteți vizualiza live, descărca înregistrările, face setări și așa mai departe. Așa că hai să facem unboxing. Stați așa ca să trag de cutie. Da, cutia. Și haideți să vedem ce avem înăuntru cutiei. Prima dată vedem un cablu de alimentare care se conectează direct la panou de siguranțe. Are și o siguranță aici în caz de ceva. Asta este masa. Iar aici vom avea două cabluri de plus. Unul care se va conecta la siguranțe când motorul este pornit. Cealaltă va avea mereu tensiune pe ea când motorul este oprit. Și atunci va trece în modul de filmare parking. Acesta este cablul. Aici mai are un dispozitiv. Cablul de protecție. Iar aceasta este cablul care se conectează la cablul camerei. Aici vreau să le mulțumesc celor de la Blue Lens pe această cale, că au fost foarte drăguți. Când am comandat, eu mai postez filmări, camera de mașină. Eu înainte am avut tot o cameră de mașină, tot de la Blue Lens, dar cea Full HD. Iar cei de la Blue Lens mi-au oferit cadou acest Aquapel. Este un tratament chimic pentru parbriz, ca atunci când plouă, să nu se mai adune apa pe parbriz, să se scurgă. O să-l testăm într-un alt video. Mulțumesc Blue Lens pentru cadou. Să continuăm cu camera. Da, cutia. Și așa arată. Camera are folie pe ea, dar se înlocuiește carcasa de la oglindă. Aici este pe unde vine oglinda, pur și simplu.
conectorul. Aici avem buton de power on off, putem să oprim dacă vrem sau dacă avem nevoie să captăm o imagine ceva. LED-uri. Aici avem slotul pentru cardul micro SD, suportă până la 128 de giga. Așa arată. Aici este carcasa, oglinda. Așa arată și înăuntru. Și vom avea un aspect de fabrică. Așa că haideți să o montăm. Bun. Am desfăcut torpedoul. Am scos carcasa de la oglindă. Da, așa arată. Acolo mai sunt senzorii de ploaie și de lumini. Da, avem carcasa aici. Asta era carcasa la oglindă, o carcasă simplă. Da, și vine așa. Și pe aici este oglinda. Și o să o înlocuim cu camera. Dacă le punem una lângă alta, aproximativ la fel la dimensiuni, dar forma un pic diferite. Asta era mai țuguiată, mai în formă de triunghi. Asta e un pic mai rotunjită, dar oricum arată super bele. După cum vedeți, cele două sunt aproximativ la fel, dimensiunile sus, aproximativ la fel. O să vă arăt și după ce o montăm. Acum am făcut legăturile. Am consultat cu schema de siguranțe. Da, și le-am montat așa. Avem firul galben care vine acolo. După cum vedeți, firul galben vine acolo. Are și o siguranță aici de protecție, care vine din acest splitter. Firul galben este pentru a funcționa camera când este modul parking, adică motorul oprit, pe această siguranță va avea tensiune. După aceea avem plusul, firul roșu, care are la fel o siguranță de protecție, pe care l-am montat aici, după cum vedeți unde vine. Da, vine acolo, da, vedeți? Acolo e siguranța de la firul roșu. Da, firul roșu, acolo. Aia e siguranța, acolo am montat-o. Aici, acum este mașina oprită, nu avem tensiune. Când o să pornim motorul, vom avea tensiune și va trece în filmare normală. Și mai avem minusul. Firul negru, eu l-am tăiat și l-am prelungit cu un cablu deoarece era prea scurt și nu prea mi ajungea să îl leg de ceva, de unde vine masa, minusul, masa. Era prea scurt, l-am prelungit eu cu un cablu și l-am legat la un șurub care vine aici. După cum vedeți, aveam aici un șurub, da? Aici e panoul de siguranțe, unde sunt firele. Practic ambele sunt plusuri, roșu și galben sunt plusuri. Numai că roșu este când are tensiune, numai când este motorul pornit. Când este oprit nu are tensiune, acesta când este motorul oprit are tensiune. Și am găsit aici un șurub de care am legat minusul sau masa. Da? Este băgat în șurub, ăsta nu mai iese de aici. Și cam astea sunt legăturile. Da, firul îl tragem frumos, l-am scos pe aici. L-am scos pe aici, pe afară. Și o să-l mascăm acum. Da, vine pe aici, pe afară, în sus. Și o să-l mascăm. Am început deja. L-am băgat aici, la oglindă. L-am băgat aici, înăuntru.
și vine pe aici, pe afară, pe aici și merge, este mascat, nici nu se vede pe aici. Îl băgăm frumos înăuntru aici, pe afară, da, pe aici, pe aici, vine frumos și o să mergem cu el până aici în colț. Îl băgăm frumos pe aici, ca să nu se vadă, îl înghesuim și o să-l tragem pe aici. Și aici putem să-l băgăm înăuntru, să-l mascăm pe aici. Pe aici o să văd dacă las pe afară, nu știu. Nu știu sigur aici cu airbag-ul, mi-e cam frică să trag. Dacă aveți idei cum se poate scoate sau alea, mi-e frică să nu trag, să fac o prostie, să declanșez airbag-ul. Dar continuăm cu tragerea cablului și vară la final. Bun, și am terminat și cu firul de tras. După cum vedeți, nu se vede deloc firul. Este tras pe dinăuntru, pe acolo. Da, vine. Nu se vede deloc pe aici. Aici o să fie mascat la oglindă. Nu se vede oricum. Aia este mufa. Da, asta este mufa care o să se mufeze și o să vină carcasa la oglindă cu camera. De acolo nu se vede, o să văd aici, mai am un pic, să vedem. Da, iese un pic aici, pe colț. Da, aici iese un pic și pe aici o să văd dacă iese, văd cum scot airbag-ul. Să nu-l declanșez să fac ceva, să-l bag printre, pe dedesubt acolo. Aici iese. L-am băgat pe sub cauciuc, da? Trageți de cauciucul ăsta. L-am băgat pe aici și vine pe toată marginea, da? De sus până jos, nu se vede, e mascat decât aici un pic, până o rezolvăm noi și pe asta. Vine mascat pe margine. Și aici iese într-o parte și intră aici. Aici o să fie mascat de capac. Când îl punem la loc, nu se vede. Cam asta este și v-am arătat cum este conexiunea la siguranțe. Da, conexiunea la siguranțe. Cablu galben, cablu roșu. Și masa sau minusul. Da? Acum hai să le montăm la loc. Așa. Când ea trebuie să o mufăm. Lăsă-o țipă că tare. Am nimerit sau nu? Nu știu, să țipă că tare. Este. Este, am nimerit. Asta așa și cealaltă care trebuie să vină așa. A new camera and 4K. Și este instalată, gata. Și acum momentul adevărului. Să vedem dacă funcționează sau desfacem tot. Și am terminat și demontat totul la loc. Așa arată. Firul este tras pe aici, prinăuntru și la urmă intră pe sub garnitură. Da, și avem nicio urmă de fir. Totul mascat, e tras pe aici, pe sub garnitura asta, prinăuntru pe aici. Până de sub. Până sus. Aici se vede un pic.
și asta este camera. Are aspectul de fabrică, s-a înlocuit carcasa oglinzii. Totul vine frumos. Haideți să vedem și pe afară cum arată. Aspect ca de fabrică, acum bate soarele, nu știu cât de bine se vede, dar este acolo. Aspect ca de fabrică. Și din partea asta merge, se vede LED-ul, înregistrează. Și haide să vă arăt și cum arată aplicația și ce setări are.